Salutare! Alexandra aici! Bine ai revenit pe canalul meu! Astăzi este ziua 12 din cele 30 de zile de creat un habit și astăzi nu vom avea un tutorial, voi vorbi un pic despre ce înseamnă să fii un artist self-taught și cumva vreau să împărtășesc un pic experiența mea și care sunt, în opinia mea, punctele pro, punctele minus în a alege calea asta și a nu alege calea universitară, ca să zic așa. Disclaimer, este fix părerea mea, nu este ceva de neapărat de luat de bun sau de rău, poți să fii de acord, poți să nu fii de acord cu ceea ce zic, este perfect normal și perfect acceptabil. Așa că hai să începem. De asemenea, în background vezi că desenez o foaie de stickere. Am decis să desenez pe hârtie pentru că pur și simplu câteodată îmi e dor să desenez așa, să aleg calea tradițională. Mi se pare că în ultima perioadă am desenat foarte mult pe tabletă și cumva nimic nu se compară cu sentimentul ăla de a pune creionul sau pixul pe o hârtie și de a crea ceva nou. Așa că voi crea o foaie de stickere cu tematică de vară, acum cât mai avem încă vară, și vom vorbi despre toată treaba asta cu artistul self-taught. Așa că să îi dăm bătaie. O să încep mai întâi cu punctele pro, după care o să zic și câteva puncte minus și la final te încurajez, dacă ai o părere despre chestia asta, să lași un comentariu, dacă poți să dai un subscribe, mă ajută foarte mult. Ca un prim avantaj ar fi o idee de motivație personală, de faptul că atunci când ești self-taught ai libertatea asta de a-ți alege propriile subiecte, ai libertatea de a explora toate tehnicile de desen pe care te inspiră și de care ești pasionată. Partea faină la chestia asta e că, practic, motivația ta interioară e cea care te împinge să evoluezi și n-ai presiunea unei programe școlare, unui mentor, unei structuri foarte clar definite. Asta e un lucru fain. Al doilea punct ar fi procesul de învățare. La ce mă refer aici? Păi, simplu. Suntem în 2023, avem atâtea resurse online. Eu, ca și artist, am început acum peste 10 ani și atunci primul meu contact cu arta mai serios a fost prin faptul că am găsit un curs de desenat portrete pe net și era gratuit, ceea ce era destul de rar la vremea aia. Nu mai știu exact cum am ajuns la chestia aia, dar l-am găsit și de atunci am început să desenez obsesiv portrete și luam toate revistele mamei și desenam portretele de acolo și pur și simplu încercam să practic. A fost o chestie pe care am făcut-o intuitiv, n-am simțit-o ca pe o muncă, pur și simplu am vrut să fac asta și am simțit să desenez cât pot de mult. Deci chestia asta este un mare lucru, că ai atât de multe resurse și mai ales în ziua de azi. Ai de la videouri pe YouTube, la platforme de learning, cum ar fi Skillshare, cum ar fi, cum se cheamă? Ceva cu o să pun poate pe ecran. Că partea foarte faină este că îți poți crea tu ritmul tău de învățat. Asta vine și cu niște downsides. O să vorbim mai încolo despre asta. Și de asemenea poți să te concentrezi pe o anume tehnică care îți place ție și poți să lucrezi pe aia mult mai punctual. Așa, în facultate înveți în mare despre toate chestiile, după care te duci mai departe și te specializezi. Ceea ce nu este rău, este doar o chestie diferită. Altă parte foarte mișto
este că cred eu că fiind liberă să înveți tu, creativitatea ta nu e îngrădită. Cumva, pentru mine, un mare motiv pentru care nu am mers mai departe la artă, nici după ce am terminat facultatea pe care am făcut-o, a fost pentru că mi-am dat seama că m-aș simți foarte constrânsă și nu îmi place ideea asta de constrângere, nu îmi place ideea că creativitatea ta este cumva, nu știu, îngrădită și trebuie să faci anumite chestii și trebuie să intri în aceste pătrățele și cineva decide că arta ta e bună sau nu. Mi se pare că e o chestie foarte subiectivă și nu zic, sunt niște chestii pe care trebuie să le știi, sunt niște lucruri de bază pe care trebuie să le știi, fără de care cumva nu că nu o să poți, că poți să faci, arta e subiectivă, poți să faci practic ce simți tu că îți face plăcere să faci, dar dacă vrei să faci anumite chestii cum ar fi să desenezi caractere, să desenezi personaje, să desenezi portrete, aici da, ai niște chestii de structură, ai niște chestii de perspectivă, de proporții pe care într-adevăr trebuie să le deprinzi, să le exersezi, să le știi. Iar aici, da, aici sunt de acord. În rest, susțin ideea asta de creativitatea este ceva ce nu poate fi constrâns și faptul că ești self-taught îți dă o libertate pe care școala nu ți-o dă. Un alt punct la care mă gândesc și pe care l-am observat în experiența mea este că te ajută să-ți dezvolți, să devii rezilient și să fii determinată. Pentru că chiar trebuie să-ți dorești foarte mult să faci asta și să te apuci să o faci și după aia să o pui în fața oamenilor, să o vadă. Mi se pare că asta e o chestie care ar trebui să-ți arate ție cât de multă încredere ai în tine și cât de determinată ești de fapt să faci acest lucru. Pentru că este foarte greu să creezi ceva care de obicei vine dintr-o super mare pasiune și după aia să pui practic pe internet sau pe unde pui tu, ca toți oamenii să vină să critice, judece, de bine, de rău, whatever. Dar este o chestie foarte intimă, e un proces foarte intim pe care îl dezvolți. Și mi se pare că chestia asta, faptul că te apuci tu de una singură, te ajută să dezvolți cumva o reziliență și o determinare. Și plus că chestia asta te ajută să depășești mai ușor obstacole, te ajută să înveți din erori poate mai ușor. Mi se pare o chestie foarte bună. Un ultim punct în plus ar fi comunitatea și feedback-ul. Aici este și bun și este și plus și minus. Chiar dacă tu înveți de capul tău, totuși ai rețele de socializare și poți să te conectezi cu oameni ca și tine, care la fel învață de unii singuri, ceea ce mi se pare foarte fain, pentru că asta îți arată ție că, băi, pot să fac asta și pot să mă consider artistă și ok, și iată că sunt și alți oameni care fac la fel ca mine și uite ce minunat e. Asta mi se pare foarte tare că avem în anul ăsta de grație 2023 aceste rețele de socializare. Mi se pare că pe chestia asta sunt foarte, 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 foarte bune. Acum să trecem repede un pic și prin dezavantajele de a fi un self-taught artist. Cred că cea mai importantă și cea mai pregnantă, cea pe care am simțit-o și eu foarte mult în cariera mea de artist și în călătoria asta mea de artist mai degrabă, îți lipsește cumva o structură formală de învățare. Adică tu n-ai o organigramă, n-ai o programă, nu ai nimic. Depinde de tine foarte mult să cauți și să-ți structurezi într-un fel lecțiile, ca să zic așa, sau ce anume înveți, în ce mod înveți, cum înveți, când înveți. Și uneori poate să fie scary, pentru că, sincer, de multe ori nu știi de unde să începi. Și aici ajută foarte mult zona asta didactică.
Un alt minus ar fi că nu ai un feedback de calitate. Pentru că la ce mă refer când zic asta? Când te duci la facultate sau la o școală, ai profesori care au o experiență vastă în chestia asta și deși da, am zis mai devreme că îți îngrădesc creativitatea, în același timp ai oameni care vin și zic, măi, asta e bine, asta nu e bine, pentru că, după cum am zis mai devreme, ai nevoie de niște baze și te ajută foarte mult să ai oamenii ăștia care au ochiul format deja și îți zic, băi, uite, asta nu e ok. Pentru că te ajută și pe tine să câștigi timp. Chiar dacă nu-i plăcut nimănui, nu-i place să-i fie criticată arta, este foarte important. Versus când tu n-ai chestia asta și te duci pe internet și îți pui creațiile și poate un om care n-are experiență, dar pur și simplu e părerea lui, adică nu e ceva greșit, îți zice că desenul tău e aiurea, tu poți să iei foarte personal, dar dacă stai să te gândești, omul ăla n-are neapărat o expertiză și este doar opinia lui. Deci aici asta poate să fie un pic tricky. Așa, alt minus ar fi că tu trebuie să înveți să te motivezi foarte, foarte bine și trebuie să, cum ziceam mai devreme, să fii foarte determinată, pentru că tu n-ai o programă școlară, n-ai ore la care te duci, nu te duci la școală, știi, unde ai un orar, ai ore de practică și așa mai departe. Nu, ești tu, te trezești dimineața și e de datoria ta să îți cauți cursuri, să-ți cauți noi tehnici de învățare, noi tehnici de a desena și tot așa. Și în același timp să-ți cauți clienți noi, să-ți cauți proiecte, să-ți cauți. Dar asta e cu tot o altă discuție. Aici ne referim strict la ideea de a fi un artist self-taught. Aș mai vrea să mai revin un pic la partea asta de motivație. Faptul că tu ești tu de capul tău și înveți tu de capul tău și n-ai un colectiv, tu nu ești într-o comunitate în momentul ăla, într-un grup de oameni și n-aveți toți aceeași experiență, poate să facă un pic dificil să rămâi motivată. Pentru că știi foarte bine, cu toți am fost în școală, știi cum era când trebuia să înveți că dădeai un test. Știi cum trebuia să înveți sau știi cum învățai atunci când aveai de învățat ceva. Așa când ești de capul tău și decizi tu, ok, o să învăț să fac, nu știu, să desenez mâini și picioare, nu îți zice nimeni, băi, vezi că ai temă pentru mâine sau trebuie să faci desenul ăsta până mâine. Ești tu și atât. Și aici, iarăși, uite, asta intervine și partea asta de reziliență, de determinare. Sunt niște chestii care cred că sunt cumva legate și mi se pare că partea asta, alegerea asta de a fi un self-taught artist te ajută foarte mult, însă trebuie să recunoaștem că nu e pentru toată lumea și poate unii dintre voi chiar vreți să urmați o școală și mi se pare foarte fain și dacă simți să o urmezi, ar trebui să o urmezi, dacă nu simți să o urmezi, e ok. De exemplu, eu am terminat facultatea de inginerie de mediu de la Poli și nu am folosit, din păcate, diploma asta la nimic. N-a fost useless să merg la facultatea asta, pentru că am dezvoltat alte abilități. Am dezvoltat abilități organizatorice, mi-a structurat modul de gândire într-un fel. Mi-am dat seama și m-a ajutat să descoper pasiunea pentru mediu și tot ce ține de cauzele de mediu, de cauze sociale, de tot ce ține de oameni cumva. Și culmea, asta venind de la o facultate foarte, foarte tehnică. Însă nu am făcut nimic în direcția specializării mele. And that's ok. Am diploma, nu-mi pare rău că am făcut facultatea, puteam să stau fără, liniștită, da. În schimb, desenez. Așa că, nu știu, sper că te-a ajutat într-un fel sau sper că ți-a dat vreo temă de gândire această discuție, acest comentariu scurt. Ne apropiem și noi de final cu cele 15 minute și cu desenul foi de stickere. O să și colorez foaia asta de stickere și în curând o să fie disponibilă și în magazin.
și let me know ce părere ai despre ideea asta de a fi un self-taught artist și în general de a fi self-taught creative, nu neapărat artist. Sunt curioasă. Ai o zi minunată. Ne vedem data viitoare. Bye!